ieșeam în grădină și ascultam cum se frâng frunzele de porumb, căci nici vântul nu mai avea curajul să bată, să răcorească aerul. Și căldura aceasta dura de foarte multă vreme, așa că noi copiii stăteam ascunși în casă de vreo 2 săptămâni.
izvor, bunicul a zis: acum toată lumea se odihnește, stăm să ne odihnim. A scos din ranița lui magică o păturică și ne-am întins toate pe păturica pe care el o așezase pe frunze lângă un izvor. După aceea a scos o căniță ca să avem cu ce să bem apă și o farfurioară. Și pe farfurioara aceea a început să taie tacticos o bucată lunguiață de slănină și a scos briceacul și tăia fiecare feliuță câte puțin până a făcut feliuțe micuțe, micuțe pe care le-a așezat pe farfurie. Același lucru a făcut și cu un cârnat afumat. L-a tăiat rondele și l-a așezat. Noi stăteam și îl priveam pe bunicul cât de tacticos tăia cârnat, cât de tacticos tăia slănina și în cele din urmă a scos o bucată de pâine neagră și dulce, că pe vremea aceea, dragii mei, în vremea copilăriei mele, pâinea era neagră și dulce. Și a scos această pâine și a rupt-o în mai multe bucăți, ne-a dat la fiecare câte o bucată și ne-a spus: acum puteți mânca. Noi mâncam cu foamea de lup, că așa se întâmplă când mergi prin pădure, te apucă o foame de lup. Și bunicul stătea așa întins lângă un copac, așa cu falca într-o palmă și ne privea și deodată ne-a zis: dragile mele, dragostea e un lucru care îți umple inima și când inima ta este plină de dragoste, nicio grijă și niciun necaz nu mai poate intra. Ai griji, ai necazuri, dar niciodată ele nu mai intră în sufletul tău, rămân afară, iar tu toată viața vei duce un suflet plin de dragoste. L-am ascultat pe bunicul și parcă vorbea de unul singur, așa, privind în lung pădurea. Și am zis: bunicule, da, dragostea asta poate intra și în sufletul nostru. Da, a zis bunicul, dragostea poate intra în sufletul oricui, dar trebuie să aibă un suflet cu ușă. Un suflet cu ușă, am zis noi. Și care mai de care am început să țipăm: dar noi n-avem ușă la sufletul nostru, nu știm unde este ușa. Ce o să se facă dragostea că nu ne găsește ușa la suflet? Bunicul nostru a început să râdă și râdea și să veselea de noi, cum ne uitam una la cealaltă căutând ușa sufletului. Nu-i așa, zice bunicul, ușa sufletului este magică și nu apare oriunde, apare numai în prezența unui om special. Nu înțelegeam nimic în vremea aia, ni se părea totul o poveste minunată. Și dacă a văzut că nu înțelege mare lucru, și ne dădeam de ceasul morții să ne găsim ușa sufletului una la alta, ne întorceam și ridicam bluzița să ne uităm unde e sufletul și unde e ușa sufletului. Și dacă a văzut bunicul că spiritele se întețesc din ce în ce mai tare,
așa, cartografiind, au desenat cum s-o priceput și ei, o desenat, aici-i valea, aici-i cărarea, cam aici-i satul ăla, aici-i nordul, aici nu știu ce, aici nu știu cum. După câteva zile, după ce au mers prin pădure și au cartografiat teritoriul, într-una din zile, pe când stătea bunicul meu și desena acolo harta, au văzut și au auzit niște lupi. O haidă de lupi i-a găsit. Când i-au văzut, ei aveau puști, dar nu puteau să tragă în lupi, pentru că le era teamă să nu-i audă cineva, să nu se audă în pădure împușcăturile. Și atunci au început să alerge prin pădure, crezând că vor scăpa de lupi. Și au alergat prin pădure cu lupii în spatele lor. Bunicul a rămas mai în spate. Ceilalți doi au alergat cu o viteză mai mare și au găsit o vale în care o zonă cu pământul mai drept și au sărit în zona aceea, au sărit de la oarecare înălțime de pe un deal. Când au sărit, unul dintre ei s-a afundat în pământ până la umeri, celălalt a căzut mai pe margine și s-a afundat până la brâu, iar bunicul meu, care era ultimul, a alunecat în valea aia și a căzut mai la margine. Având toiagele în mână, s-au agățat bunicul și ultimul care căzuse, cel care căzuse până la umeri, nu mai avea nici toiagul în mână, nu mai avea nimica și bunicul meu nu putea să-i zică decât stai nemișcat, pentru că atunci când se mișcau se afundau din ce în ce mai mult în pământ. Lupii au rămas în buza dealului și le urmăreau mișcările. Și bunicul meu, care avea toiagul, a reușit să se prindă de o rădăcină și stăteau acolo nemișcați. Cel care s-a afundat până la umeri a fost cuprins de panică, s-a agitat foarte tare și s-a scufundat în pământul acela. Nu era mlaștină, era un pământ mișcător și un fel de nisip și s-a scufundat până când s-a înnecat. Celălalt, care era mai aproape de bunicul meu,
și, fără să mai stea pe gânduri prea mult, a dispărut câteva minute și s-a întors cu o funie și a aruncat-o la bunicul meu. Bunicul meu s-a prins de funia aia și a legat-o de copac, de unul din copacii de sus, și bunicul meu, cu toată forța, a reușit să se smulgă din pământul acela mișcător, să iasă de acolo și apoi a reușit să-i arunce sfoara și la băiatul ăla. El s-a legat, băiatul ăla s-a legat de mijloc cu sfoara pentru că era deja foarte, foarte obosit. Băiatul care era în spatele bunicului meu era foarte obosit și s-a îmbolnăvit, avea febră pentru că noaptea el a stat cu tot corpul în pământ aproape și peste noapte, când a fost foarte frig, el s-a îmbolnăvit și acum avea febră, era rău și era foarte bolnav, nu mai avea forță, nici nu băuseră apă 2 nopți, era foarte bolnav. Și bunicul meu, după ce băiatul ăla a reușit să se lege, bunicul meu l-a tras la mal, adică la mal, l-a tras din groapa aceea. Cât timp au avut loc toate manevrele astea, bunicul meu n-a vorbit cu fata asta. El a fost fericit că fata i-a adus o funie și că a reușit să iasă de acolo. După ce a ieșit și s-a clarificat un pic situația, bunicul meu s-a întors către ea și a fost foarte surprins că toți lupii ăia stăteau pe lângă fată și a întrebat-o: dar ce-i cu tine? Știi românește? Și fata zice: nu știu românește. Dar bunicul meu n-a băgat prea mult în seamă și a zis: da, ajută-ne să-l ducem pe băiatul ăsta, că uite-i bolnav. Ea a fluierat și toți lupii au plecat. Fata i-a spus: vino cu mine, și bunicul meu l-a luat în cârcă pe colegul lui și s-a dus după fată. Fata locuia într-o peșteră și la intrare în peșteră acum erau toți lupii și bunicul meu i-a zis: dar ce-s cu lupii ăștia, cum de nu te mănâncă, nu te atacă? Și a zis: dar nu-s lupi, s câini, numai că s-o sălbăticit. Când s-a uitat bunicul meu mai bine, păreau niște câini, dar păreau și niște lupi și el tot lup le-a zis. Așa, și a rămas acolo la fata aia, a rămas o vreme la ea și a stat acolo vreo lună de zile. În timpul ăsta, cât a stat cu ea, și ea l-a tratat pe colegul bunicului meu cu ceaiuri, i-a făcut ceaiuri din plante, le-a făcut de mâncare, le-a făcut focul, deci ea a ajutat foarte mult. Și bunicul meu, cât a stat acolo vreo lună de zile, că prietenul lui nu se putea mișca, era bolnav, așa, a vorbit cu fata asta și a întrebat-o: păi de unde știi tu românește? Și a zis: da, eu nu știu românește. Păi zice: cum limba asta care o vorbești românește? Și a zis: nu-i românește, eu vorbesc volohă. Bunicul meu a zis: dar ce ești tu, de unde ești? Păi zice: eu sunt volohă, sunt din Volohia. Bunicul meu nu auzise niciodată de țara asta sau de locul ăsta Volohia, s-a gândit că e un sat de pe acolo și cine știe, poate învăța română sau ceva, că vorbea destul de bine românește, avea cuvinte ciudate pe care bunicul meu nu le înțelegea, dar în general îi înțelegea toate cuvintele. Și bunicul meu a întrebat-o ce-i cu ea acolo de una singură și ea a povestit o întâmplare foarte ciudată. A spus că ea este o prințesă volohă și a trimis-o de la curte împreună cu slujitori, au trimis-o în Rusia în timpul unui război ca să ducă un mesaj la ruși. Și a ajuns într-o pădure și în pădurea aia s-au odihnit pe marginea pădurii și ea a intrat în
nici un oștean, nu mai erau nici căruțele cu provizii, nu mai era nimic, a rămas singură acolo. Și asta s-a întâmplat, a zis ea, cu foarte mulți ani în urmă, și că a observat că ea nu mai îmbătrânește. Bunicul meu a zis, asta e o fată cu mintea rătăcită, nu știe ce e asta, o căzut și prințesă și prostii. Nu-i așa. Când a stat bunicul meu acolo, i-a vorbit foarte multe lucruri interesante din cărți pe care ea le citise, dar nu le zicea cărți, le spunea slove și zicea, eu știu multe lucruri din slove, că mie mi-a plăcut să citesc slovele și m-am ascuns mereu și am luat cărțile cu slove. Și cât a stat acolo, bunicul meu a aflat multe lucruri interesante, dar s-a îndrăgostit de ea. Pe această fată o chema Seregheti și bunicul meu s-a îndrăgostit pentru toată viața de această frumoasă fată și fata i-a spus că în sufletul unui om, când dragostea intră, nicio grijă nu mai poate intra, niciun necaz nu mai poate intra și că omul acela va merge toată viața pe cărarea vieții sale cu sufletul plin de dragoste. Acestea au fost cuvintele pe care acum ni le spunea bunicul. Și după vreo lună de zile cât a stat acolo, bunicul meu s-a gândit că dacă mai întârzie o să trimită soldații să-l caute sau o să vină alt soldat să topografieze zona, pentru că ei nu s-au întors și probabil credeau că au murit, și a convins-o pe fată să vină cu ei. S-a gândit că poate se stabilea într-unul din sate și poate că s-ar mai fi întâlnit cu ea și a convins-o bunicul meu să vină. Când au ajuns înapoi în tabăra militară, primul lucru care a făcut comandantul, a băgat-o la închisoare. A închis-o într-una din camere și n-a mai lăsat-o să iasă de acolo, o ținea prizonieră. Bunicul meu a încercat să explice că e o fată pe care a găsit-o în pădure, că i-a ajutat și că practic probabil că este o localnică sau ceva de genul ăsta, nu are cum să fie un spion. Dar comandantul a zis, lasă că e mai bine să o ținem aici sub supraveghere, și au închis-o. Și bunicul meu se ducea în fiecare seară, îi ducea de mâncare, mai vorbea cu ea și fata era din ce în ce mai tristă și a spus, tu m-ai luat de acolo, de la mine, din pădure, m-ai adus aici și m-au închis ca pe un animal, a zis ea. Și bunicul meu se simțea vinovat acum și s-a dus din nou la comandant și i-a spus că îl roagă să o elibereze, că n-are ce să facă, unde să fugă, ce să facă, și comandantul n-a vrut în ruptul capului să o elibereze. A zis că nu să știe ce-i cu fata asta, poate spion, lasă-o mai bine acolo să stea închisă. Dar ea s-a îmbolnăvit și nu mai vroia să mănânce, era foarte tristă și bunicul meu pe zi ce trecea era mai îndrăgostit de ea. Și într-una din zile, fata a zis așa, Pișto, te rog, ajută-mă să fug, că nu mai pot să stau aici, că eu dacă mai stau aici, eu am să mor. Acum bunicul meu ce să facă, că dacă îl prindea comandantul, îl executa de mama focului. Dar totuși, pentru că era atât de îndrăgostit, s-o gândi să o lase, s-o gândi să nu o lase, că nu vroia să o piardă și se gândea că dacă fuge nu o mai vede și o iubea foarte mult. Și ea i-a spus așa, Pișto, ajută-mă să fug. Și
și el îi ducea mâncare. Și într-o seară, când i-a dus mâncare, a luat-o de acolo și a eliberat-o și a dus-o până la marginea pădurii ca să fugă în pădure. Și i-a zis fata: Pișto, eu ți-am umplut inima de dragoste și toată viața vei merge cu dragostea pentru mine în lume, dar să știi că cea mai mare dragoste este asta pe care tu mi-ai dat-o, sacrificiul ăsta mare pe care l-ai făcut pentru mine, și am să plec și eu în lume cu dragostea ta în inimă. Bunicul s-a apucat, era foarte sensibil bunicul meu. Bunicul meu a început să plângă și a zis: așa de mult te iubesc, Serengeti, și aș vrea să fim împreună, dar uite-i război și nu știu cum să fac, poate după ce se termină războiul am să vin să te caut. Și ea a zis așa: Pișto, tocmai pentru că te iubesc foarte mult, vreau să mă despart de tine, că tu nu mă crezi, dar eu nu îmbătrânesc și tu ai să fii bătrân, ai să mori și eu am să sufăr. Bunicul meu nu a înțeles nimica, deci să părea așa niște povești. Și l-a zis: las că până atunci mai este. Și a zis: așa de repede trece timpul, nici nu știi tu, Piștă, cât de repede trece timpul. Și fata l-a sărutat pe bunicul meu și a plecat. Și niciodată n-a mai găsit-o pe fată. După această întâmplare s-a terminat războiul, el a venit acasă, dar sufletul lui a fost plin de dragoste întreaga viață, o dragoste nemărginită pentru frumoasa Serengeti. Și acum, când era în pădure, ne-a spus un singur lucru pe care vreau să vi-l spun și vouă. Ne-a zis așa: uitați-vă în jurul vostru când mergeți în pădure și dacă o vedeți pe Serengeti, spuneți-i că încă o aștept. Așa că, dragii mei prieteni, dacă veți merge prin pădure, dacă veți urca pe cărările de munte, dacă vă veți odihni la buza unui izvor, lângă un copac, dacă veți dormi pe frunze undeva sus în munte, uitați-vă după Serengeti și dacă o vedeți pe frumoasa Serengeti, spuneți-i că bunicul meu o iubește încă. Dragii mei prieteni, vă doresc noapte bună și nu uitați să treceți prin viață cu sufletul